ce s-a întâmplat în real cu mașina. Două pisicuțe se jucau și cea mică o supraviețuit. Și într-o dată a venit o mașină. Iar după aia s-a întâmplat ce s-a întâmplat. O fată, sunt cea mai frumoasă din tărâmul a prințeselor. Hei, tu, fată, nu este adevărat, să știi că eu sunt mai frumoasă decât tine. Ai înțeles, nu? Doar ai înțeles. Unde am o pisică pe stradă? Lasă, cred că e doar o mizerie. Ce s-a întâmplat înainte să fie transformată în pisică? Ok. Bună. Voi răsturna obraja asupra ta care te va transforma în pisică până când îți vei găsi iubirea adevărată motan. Așa că, succes! Ce? Cum adică? Ce bine am dormit. What? Mă simt foasă. Unde sunt? De ce sunt pisică? Aoleu. Sunt în spital. Oh my god, cred că m-am speriat. Poate m-a găsit. Cred că să întreb pe cei de la recepție de aici. Cum am ajuns în spital? Ce s-a întâmplat înainte să ajung în spital? Ajutor! Au! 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 După ce am ieșit din spital. Ok. Uite, hai să mă joc.